Aici e Ștefi, dar sunt eu, pentru că vreau să vă arăt ceva. Vedeți acel manechin? O să fie, de fapt o să fie budincă de ciocolată pe aici. Mi se pare că o să facă zacuscă din el. Oh, chiar mi se pare asta. Gata. Cam atât cu acest cam atâta cu această bătaie. Dulăur se pare că a obosit. Cam atât cu acest cam atât cu această bătaie, încă mai începe. De acolo, trebuie să ketchup-ul. Dă-i cap. Se iasă căcatul din el. Dă-i mă, hai, dă-i mă tare. Și dacă nu știți să vă bateți, dați tare în cur. Dați tare în nimeni, în piept. Am terminat. Cam atât cu această bătaie. Și nu uitați să apăsați și butonul de like. Și vreau să spun ceva, o dedicație pentru ăsta. Intrați și la el pe canal. Cum te cheamă? Pe Facebook. Papa, nu uitați să apăsați și butonul de like și nu intrați la el pe canal, fiindcă face spume și mă bate. Și nu uitați să apăsați și butonul de like și să vă abonați la mine. Nu! Papa!